Cum adăugăm și gestionăm clienți? Adăugarea unui client nou. Pentru a introduce un client în baza de date, urmează acești pași simpli. Accesează meniul Clienți. Apasă pe butonul Adaugă nou. Completează formularul cu datele necesare. Cod pentru a identifica ușor clientul pe viitor. Nume, data nașterii, telefon și e-mail. La final, apasă butonul Salvează. Siguranța datelor, vizualizare. Vei observa că, imediat după salvare, datele personale sunt ascunse pentru a proteja confidențialitatea. Cum le vezi? Apasă pe iconița în formă de lăcățel, numită Arată detalii. Datele vor deveni vizibile pentru scurt timp. Verificarea plăților restante. Dacă vrei să vezi rapid doar clienții care au întârzieri la plată, apasă pe iconița în formă de lupă. Lista se va filtra automat și vor rămâne pe ecran doar cei cu restanțe. Ștergerea unui client. Dacă dorești să elimini un client din listă, apasă pe iconița în formă de coș de gunoi din dreptul clientului respectiv. Confirmă acțiunea apăsând butonul Arhivă.